Seria Regăsirea puterii interioare, între iluzie și iubire adevărată. Ce credeai că îți trebuie versus ce îți trebuie cu adevărat. Episodul 3. Ce începe să conteze când te vindeci. Vindecarea nu vine cu artificii, nu anunță nimic spectaculos, nu face zgomot. Ea se instalează tăcut și într-o zi îți dai seama că nu mai ești atras de aceleași lucruri. Nu pentru că ai devenit mai rece, ci pentru că ai devenit mai clar. Când te vindeci, începe să conteze cum te simți, nu cât de intens simți. Începe să conteze liniștea după întâlnire, nu fluturii din stomac în timpul ei. Începe să conteze dacă poți fi tu, nu dacă ești dorit. Este una dintre cele mai mari rupturi interioare, momentul în care intensitatea nu mai este criteriu de alegere. Până atunci ai fost atras de foc, de oameni care aprindeau ceva vechi, de dinamici care te făceau să te simți viu pentru că te făceau să suferi. Dar vindecarea îți mută atenția. Deodată observi lucruri pe care înainte le ignorai. Dacă cineva e prezent sau doar disponibil din când în când, dacă cineva ascultă sau doar așteaptă să vorbească, dacă cineva îți respectă limitele sau le testează constant. Când te vindeci, nu mai cauți să fii ales, cauți să fii întâlnit. Și asta schimbă totul. Începe să conteze coerența. Nu mai ești impresionat de promisiuni mari, urmate de absențe. Nu mai poți ignora discrepanța dintre cuvinte și fapte. Pentru că sufletul tău nu mai acceptă să fie mințit. Vindecarea te face mai puțin tolerant la haos. Nu pentru că nu mai poți iubi, ci pentru că nu mai poți trăi în alertă. Un semn clar că te vindeci este acesta. Nu mai ai răbdare pentru confuzie emoțională. Nu mai vrei relații neclare. Nu mai vrei jumătăți de adevăr. Nu mai vrei să ghicești ce simte celălalt. Nu pentru că ești rigid, ci pentru că știi ce costă confuzia. Te rupe de tine. Când te vindeci, începe să conteze siguranța emoțională, faptul că poți spune ce simți fără teamă, faptul că nu trebuie să te adaptezi excesiv, faptul că nu trebuie să demonstrezi că meriți. Începe să conteze felul în care corpul tău reacționează. Dacă e relaxat, dacă respiră, dacă nu e mereu tensionat. Corpul știe înaintea minții, dacă ceva este sigur sau nu. Vindecarea schimbă și felul în care vezi iubirea. Nu mai vezi ca pe ceva ce trebuie obținut, o vezi ca pe ceva ce se construiește. Nu mai vrei să fii salvat, vrei să fii respectat. Nu mai vrei promisiuni despre viitor, vrei prezență în prezent. Și poate cel mai important, nu mai confunzi liniștea cu lipsa de pasiune. Pentru că acum știi, liniștea este fundația pe care pasiunea poate dura. Vindecarea nu te face să iubești mai puțin, te face să iubești mai adevărat. Și din acest punct apare o întrebare inevitabilă. Dacă liniștea este un criteriu, cum arată iubirea care nu mai provoacă neliniște? În episodul următor intrăm mai exact aici, iubirea care îți aduce liniște, nu neliniște.